De astăzi ne jucăm Minecraft, lumea lui Mihăiță. Ok. Avem Acacia Wood. Suntem fix aici lângă o pădure de aca. Mamă, mă duc după oaia aia 100.000. Nu o să o ratez. Și... Da. De la anterior. Sunt cam multe peșteri pe aici. În jur de mult. Bă, nu mai mori. Mă duc să mă uit puțin pe aici, ok. Carne. Ei. Am nevoie de neapărat de încă puțină mâncare, doamne, mâncare. De la cum se numește? Mâncare avem destulă. De încă un ul. Pentru a face și noi un pat, pentru că suntem jmecheroși, nu? Doar nu. Bă, vacă. Ok. Și am de gând să fac aici, uite aici, o casă. Nu acum, mai pe viitor. Sunt curios. Aici e cumva iron? Nu cred. Sau... Nu cred. E ok. Mâncarea, eu zic că ne avem bine. Ia să mai dăm și... Ia. Ce s-a întâmplat? Cumva au venit animale pe aici, că eu țin minte că toată asta era făcută. O capă și avem 2 sigile acolo. Ok. Mă gândesc să ne facem... uite, da. Avem mâncare, ok. Pun puțin acacia wood. De fapt nu, pun charcoal. De fapt, stați puțin. Fac altă șmecherie. Mi se pare că am un topor, da. Mă duc în pădurea asta de alături și dai, pentru că din acacia, nu că e risipă, dar din acacia vreau să fac casă. Oricum o să mă gândesc la niște idei de casă din acacia și să-mi scrieți în comentarii dacă vreți să vedeți Facebook. Ok. E totul o capă. Dacă aș mai găsi o oaie, ar fi perfect. Că vreau un pat. Ca să putem dormi. Uite, o oaie. Asta e cel mai mare. Să găsesc o oaie fix când vorbesc despre ea. Hai să facem un pat rapid. Băgăm aici 17 lemn. Hai că e foarte bun. Luăm tot lemnul. O capa, băgăm aici, așa, facem un pat. Îl punem jos pentru că, da, și ne culcăm. What? Cum nu e noapte? Încă nu e noapte. Așa. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă mai vreți din această serie. Eu o pot considera o serie. Ok, hai să facem niște torțe, zic eu. Țăc, nici chiar atâtea. Aș vrea să fac și întâi să fac torțe pentru siguranță maximă. Ok. E perfect ca să nu se spawneze mobi. Jurul ferm. Stați puțin. Eu nu înțeleg ceva aici, nu.
Eu nu cred că asta ar trebui să se întâmple. Deci, facem altă șmecherie. Mergem aici, pac, pac. Deci e perfect. Acum vin oi. Nu că le omor. Pentru poate să fac ceva din ele mai încolo. Asta, să mai fac puține bețe. Că vreau să fac Azi vă joc de mine. Din lemn. Pentru că nu avem alte resurse, nu? Nu. Sunt două oițe. Uite, o oieță. I-am dat 2 hituri și a murit. Ești neun. Mâncarea zic că ne ținem destul de bine. Mă enervează că mai lăguiește câteodată. Dar nu-i nimic. O să mă șterg eu. Ăștia ne vor trebui, că vreau să iau leather de la ei. De la pui nu cred că o să iau nimic, dar nici XP. De la tine iau XP, fraiere. Țâc, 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 țâc. Avem deja level 2, e bine. Da. Ia să mai încercăm noi să facem chestia asta, ok. O să văd dacă s-au... uite că s-au făcut câteva. Perfect. O să mai pun mâncare. De fapt, să pun întâi iron-ul. Adică și... nu, invers. Să omor găina. Pentru că nu avem resurse. Uite încă o oaie. Am să o omor. Pentru că, da. Și am să zic. 2 iron. E bine. Băgăm aici și după aia băgăm și carnea. Mă duc să sap așa jos. Să fie minat. Din al doilea episod. Cop. Gravel. Îți bag joc de mine. Gravel. Urăsc Gravel, e cea mai handicapată resursă de pe acest joc. Cine a inventat Gravel? Da, creatorul Minecraftului, dar de ce l-a inventat? Nu știu. Ca să ne dea nouă de bătăi de cap. Asta cred că e sigur. Hai să îmi pun eu niște torțe așa. Să fie bine. Pac. Presimt că o să dăm de o peșteră. Presimt. Bați joc de mine. Cât asta e, frate? Parcum. E unde a ajuns să pun un grave aici. Perfect, zic. Insectul meu zice să mă duc încolo. Că poate voi găsi iron. Am avut o lume și am săpat, așa, am săpat, până am săpat. Am găsit 6 diamond. Mi-am făcut un pickaxe de diamond și doar atât. Ok. Și ghiți ce s-a întâmplat. Am dat save and quit.
Păi n-am intrat pe ea din nou. Ce să vezi? Nimica. Ok. N-am mai postat de foarte mult timp. Frate, nu mai găsesc și eu 2, 3, 4 bucăți de iron. 10, 17, 20. Da, mă duc sus. Duc foarte. Stați pentru siguranță. Dei. Așa. Dei. Că sigur este noapte afară. Cum l-am găsit iron până acum? Nu înțeleg. Nu acum. Încerc să-mi fac o casă acacia. Cred că acacia este lemnul meu preferat. De când ești aici? Mâncare, ok, să băgăm și asta. Să punem astea aici. Țuc, țuc, pam. Am să încerc să fac o cocioabă mică, nu foarte mare, din acacia. Să vedem ce iese. Fac aici, stă să dau torțele astea. Știu ce trebuie să fac eu acum în momentele astea. Momentele astea, vreau să zic momentele astea de panică. Perfect. Fix asta vreau să fac. De ce mi s-a întâmplat mie asta? Oricum, nu e nicio problemă. Dar de acum încolo să știu să nu mai sap încolo. Adică, nu încolo. Aici. Vă fac o surpriză și filmăm 15 minute sau 20. 13 abonați. Nu e rău. Dar am de foarte mult timp canal de YouTube, dar e adevărat, nici eu n-am mai postat pe calculator de foarte mult timp, dar s-ar putea să mai postez. Nu știu, cândva, poate. N-am zis sigur, 100%, am zis poate. Eu nu mai înțeleg nimic. L-am pus acum 5 secunde copacul ăsta și acum a crescut. Nu mai înțeleg nimica din acest joc, dar bine. Acacia, da. A primit un sapling. L-am văzut. Cred. Da, l-am primit. Pentru că am văzut. Nu, cum mai dat un sapling aici. Dacă crește atât de rapid din nou, ești mai chiar rău. A, e o floare. O pun aici. Ia să încerc să fac o cocioabă. Stai să fac asta așa. Țuc, țuc, țuc. Cât iese 32, normal. Ok. Hai să zic eu să ne apucăm. Și va fi cu mai multe etaje, doar că acum trebuie să fac altă șmecherie. O să fac altă chestie. Până acum o să fac ceva gen așa, pentru că da. Ia 3, 4, 5, stați. 2, 4, 6. Ok, o să facem de 8. Ok. Nu, fac. Hai, las.
La fix întorță. Bravo. E ok. O capa. Este. Da, e bine. Să văd dacă are jumătate. 8 are jumătate. Am văzut porc. Mamă, pe el. Porcul e cel mai important de pe Minecraft. La mâncare, zic eu. Ok. Am zis că fac 20 de minute, 20 de minute fac. Eu mereu mă de cuvânt. Oricum, îmi place să postez Minecraft. E foarte șmecher Minecraftul. Așa. Asta să iau saplingul ăsta.